Acesta este videoul pentru prima zi a cursului de editare video de la Future Ready și am prezentat programul VSDC Video Editor pe care îl folosim în cadrul cursului. Este un program pentru începători care este gratis și ușor de instalat. Iar în prima fază am prezentat un pic ce poți face odată ce îți instalezi programul și deschizi aplicația. Acesta este panoul care apare. Poți să alegi să creezi un nou proiect de la zero sau să faci un slideshow ca la o prezentare PowerPoint, create slideshow. Sau să faci video capture, cum sunt aplicațiile de înregistrare a display-ului. Pardon, astea sunt screen capture de înregistrare a display-ului, iar video capture, dacă vrei să ți înregistrezi cu camera conectată la calculator. Noi o să folosim funcția de blank project să ne creăm un nou proiect. Și după cum se poate vedea, apare o fereastră cu mai multe opțiuni de numele proiectului. Noi i-am dat numele de curs Future Ready. Hai să-i spunem curs de editare video. Și mai jos sunt niște opțiuni pentru formatul proiectului. După cum vedeți aici la device sunt niște presetări în funcție de unde va fi exportat videoul, unde va fi urcat. Și folosit presetul de YouTube pentru că ne arată aici că este dimensiunea Full HD și are 30 de frame per second. Ceea ce majoritatea videourilor pe care le-am folosit în proiect atâta au. După care dăm finish și vedem că ni s-a deschis proiectul. O să parcurgem așa fiecare fereastră principală din proiect pentru prima zi, asta am făcut. Și am început cu fereastra mare din mijloc, în care apare acest background negru. Aceasta este fereastra de preview, în care vedem efectiv videoul pe care îl edităm, videourile pe care le edităm. În real time putem să le dăm play cu ajutorul tastei space și o să vedem aici cum merg videourile. Și sunt câteva tool-uri alături de fereastra aceasta. Vedem aici selection tool-ul cel pe care este default, cu care selectăm lucruri din preview-ul nostru. După care avem niște funcții de adăugare a unor forme și de asemenea de a face duplicate, de a crea copii ale obiectelor. Și avem, putem să adăugăm niște linii, niște dreptunghiuri, cercuri sau chiar să creăm o formă liberă cu ajutorul unui pen tool. Și asta, dacă dăm click pe A, o să apară o fereastră, o să vedem că pe parcursul proiectului de cel mai multe ori când vrem să adăugăm un nou obiect, apare această fereastră de setări și ne apare aici de unde să îl poziționeze în timeline. O să revenim imediat și ce înseamnă timeline-ul. Și putem selecta From Cursor Position, adică de unde este linia aceasta roșie care semnifică unde suntem în proiectul nostru, în videourile noastre. Și dăm OK. Și după cum vedeți, ni s-a schimbat cursorul și putem să desenăm efectiv pe preview, să ne facem forma noastră. Și dacă vedeți aici în timeline o să fie adăugate toate fișierele noastre pe baza unor layere. Și ni s-a adăugat aici un layer nou în care vedem obiectul nostru, Free Shape. Și putem foarte bine să tragem de layer ca să punem, să-l setăm cât să dureze. Și
În continuare sunt și alte forme care pot fi adăugate, cum ar veni textul sau subtitles, subtitrări, și se pot importa chiar și de aici fișiere, dar rămâne ca în următoarele zile să arătăm despre ce este vorba. Adică un pic mai încolo în acest video. Și aici, în bara de sus, sunt niște tool-uri prin care putem alinia în funcție de acest preview obiectele noastre. De exemplu, aici este Horizontal Line Center. Dacă dăm click pe el, observăm că ni s-a mișcat obiectul nostru creat și s-a pus în mijloc, s-a centrat pe orizontală. La fel putem face și pe verticală. Și aici mai sunt niște săgeți pentru leiere, ca să schimbe ordinea leierelor. De exemplu, o să mai fac aici, am dat click pe sferă, pe cerc, și la fel dau OK pe panou și am desenat această sferă și observăm că, elipsă îi se zice în program, observăm că s-a adăugat un layer nou pentru elipsa noastră. Și acest layer de fiecare dată se adaugă primul. De fiecare dată când adăugăm un nou obiect, acesta se va adăuga în layerul cel mai deasupra din acest timeline. Și practic cu aceste săgeți ziceam că putem să schimbăm ordinea layerelor. De exemplu, o să dau un jos. Și vedem că s-a poziționat layerul superior pe partea inferioară. Și tot așa, aceasta este partea de preview cu tool-urile principale. Acum să mergem aici la partea de timeline. Sunt câteva funcții prin care puteți să faceți zoom in, zoom out pe timeline, ori din acest plus cu minus, ori din acest drag de scroll. Puteți să mișcați, să țineți apăsat și să faceți stânga-dreapta ca să-l faceți mai mic și mai mare. O să fie de ajutor acesta pentru a vedea mai bine fișierele noastre și a vedea ordinea fișierelor în timeline. De asemenea, aici mai sunt niște setări. Acest 720 de pixeli ne arată la ce dimensiune să fie preview-ul. Și putem să selectăm, dacă este solicitant puțin pentru calculator, putem să selectăm o dimensiune mai mică pentru a nu consuma atât de mulți RAM. După care, alt tool important de aici este acesta, ceasul, care ne schimbă, dacă dăm click pe el, observăm că s-a schimbat măsurătoarea de aici, de la timeline, acum apar cadre. Este măsurat în cadrele videourilor noastre. Dacă dăm click din nou, observăm că s-a pus pe secunde. Și aici alte tool-uri în care poți să faci forward sau backward la video când îi dăm play. Iar acum să trecem în partea stângă. Avem, eu le-am aici afișate. În cazul în care nu vedeți încă aceste ferestre, toate ferestrele apar aici la tabul de view de sus. Și aici toate ferestrele sunt în partea aceasta. Projects Explorer, Objects Explorer, Properties Windows, Resources Windows, Timeline Windows. Și până acum am vorbit despre timeline. Acum o să vă arăt un pic de partea de Project Explorer, de exemplu. Aici ne arată proiectul nostru și apare acest scene. Scene înseamnă locul unde scena în care ne punem noi fișierele. Pot fi adăugate mai multe scene, să zicem că e un video mai mare în care vrem să împărțim pe mai multe scene, ca să nu facem tot într-o scenă și să fie prea lungă aceasta, să zicem, și se poate împărți pe mai multe.
Și, în principiu, cam la asta ajută să, să vezi scena proiectului. Eu, de obicei, nu îl țin pe acesta deschis pentru că mai de ajutor este acesta, Resources Window. Aici o să vedem, putem să importăm fișierele pe care le folosim în proiect și se pot vedea și efectele care vor fi aplicate fișierelor. Iar aici în Objects Explorer la fel se pot vedea efectele pentru toate obiectele pe care le-am creat în, în scena noastră, în proiect. Și, cum am zis, de fiecare dată când vreți, de exemplu, să scoateți Projects Explorer, puteți să dați click și vedeți că a dispărut de aici și, din nou, dacă vreți să-l faceți să reapară, puteți să îi dați click tot din view. Ca să luăm și taburile acestea la rând, avem partea de projects în care putem să deschidem unul nou, să închidem sau să salvăm proiectul. În același timp, comanda rapidă pentru salvat este Ctrl-S și asta este foarte important să salvați cât mai des ca să nu vă pierdeți proiectul. La partea de scene, aici puteți să adăugați scene noi. La edit aveți butoanele care apar de altfel și aici în partea de sus și acestea de Ctrl-C pentru copy, Ctrl-V pentru paste, Ctrl-X pentru cut. La view am trecut un pic să vedem despre ce este vorba, iar la editor avem partea de efecte, de video effects, audio effects, text effects, peste care o să trecem un pic mai încolo. Iar aici, la mijloc, este partea de cutting and splitting, în care o să facem tăierea videoclipurilor noastre. Și, desigur, avem și panoul de export, pe care o să-l vizităm la sfârșit cu anumite preset-uri pe care putem să le folosim în exportul nostru. Și acum, revenind la proiectul nostru, puteți să dați pe orice tab de aici, mai este o fereastră pe care vreau să vă prezint, este aceasta de Properties Window. Vedeți când selectați un obiect sau un video, cum o să vedem mai încolo, va apare această fereastră de proprietăți pentru videoul respectiv. Sunt mai multe proprietăți privind dimensiunea acestuia și niște setări pe care puteți să le schimbăm. Uitați cum este aici în cazul unei forme geometrice pe care o putem muta așa, dând click și trăgând în preview. Putem să-i schimbăm culoarea de aici sau alte setări în funcție de obiectul respectiv. Și o să vedem mai încolo să ne folosim mai mult de această proprietate. Și cam asta a fost pentru această zi. După ce ați făcut un proiect, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să importăm fișierele pe care le vom folosi în edit. În VSDC Video Editor, lucrul acesta se face mergând la tabul de view și trebuie să ne asigurăm că avem Resource Window bifat. Resource Window, după cum bine vedeți, ne apare aici după ce-l bifăm. Și fișierele le putem importa în două moduri. Ori putem merge în fișierul părinte unde avem toate clipurile salvate, le putem selecta și cu drag and drop le ducem în fereastră de resurse și le dăm drumul, caz în care programul ni le va importa automat pe toate, sau, a doua metodă, putem da click pe plusul de jos și selectăm tipul de fișier pe care vrem să-l importăm, spre exemplu videos. Mergem în locul în care am salvat fișierele pe care le vom folosi la edit. Și de aici selectăm fișierele și le aducem în proiect.
După ce am importat fișierele, următorul pas va fi să le tragem în ordinea în care le vom folosi în timeline. În momentul în care tragem un fișier în timeline, durata acestuia ne va fi afișată pe timeline, pe care o putem vizualiza ori în secunde, ori apăsând pe această iconiță de ceas în frame-uri. Acum vom lua în ordine clipurile pe care le vom folosi în editare și le vom aranja pe timeline. De fiecare dată când tragem un videoclip nou, pentru acesta va fi creat un layer nou, pe care îl putem vedea aici, în tabul de scenă, în stânga. Pentru a efectua un cut în VSDC Video Editor, trebuie să selectăm clipul pe care vrem să-l tăiem, să mutăm playhead-ul în locația unde vrem să efectuăm cut-ul, după care mergem pe tabul de editor și folosim tool-ul de Split into Parts, care este reprezentat printr-o lamă de ras. Cu clipul selectat, apăsăm Split into Parts, iar programul ne va tăia clipul în două clipuri individuale. În funcție de asta, le putem rearanja pe timeline și le putem șterge folosind butonul de Delete de pe tastatură. Pentru a da Undo, în caz de ștergeți ceva ce vă trebuie, putem apăsa Ctrl Z și clipul va apărea. Dacă durata unui clip este prea lungă și vrem să o scurtăm, dar nu vrem să folosim tool-ul de cut, în VSDC putem micșora durata clipului prin a-i da speed up, lucru pe care îl putem face mergând la tabul de view, având Properties Window selectat și în Properties Window, mergem la Speed și putem modifica de la 100%, spre exemplu la 200%, ceea ce îi va dubla viteza clipului, micșorându-i durata la jumătate. Pentru a elimina sonorul de pe un clip, selectăm clipul, după care, folosind click dreapta și mergând în meniul de Audio Effects, selectăm Amplitude, după care Silence. Pentru a aplica efectul de Silence pe întreg fișierul pe care l-am selectat, trebuie din Object Position Settings să selectăm Whole Parent Duration, după care apăsăm OK. Și acum vedem că ni s-a făcut o scenă nouă în care putem vedea efectul aplicat și dacă dăm play, putem observa că se aude doar soundtrack-ul pe care l-am pus pe fundal, dar nu și videoclipul de la clipul cu Fortnite. Pentru a viziona întreg timeline-ul, dăm înapoi click pe Scene 0.
pentru a da zoom in and out pe timeline, folosim toolul de Set Timeline Scale și mișcând de slider înspre stânga, micșorează timeline-ul și micșorând slider-ul în dreapta, ni-l mărește. Dacă mărim timeline-ul, ne mărim șansele pentru a face cut-uri din ce în ce mai precise. Acum ne vom tăia toate fișierele și le vom aranja în ordinea în care le vom folosi în editul final. Bună, o să trecem prin efecte și tranziții pe care le putem folosi. O să vă arăt prima oară cum puteți să faceți o tranziție smooth de opacitate și o să aleg două clipuri, să zicem clipul acesta cu veverița
Și dacă dăm, putem să accesăm efectele din două locuri. Ori din editor și vedem că sunt toate efectele pe video, audio sau text. Ori să dăm, selectăm clipul respectiv din timeline și dăm click dreapta, video effects. Vedem că sunt toate efectele aici. Dăm pe video effects, pe transparency și o să selectez efectul de fade out. Și după cum vedem, apare panoul în care ni se pune automat la sfârșitul videoului. Dăm OK și apare efectul aici. O să-i dau play să vedem ce se întâmplă. OK. Și de aici vedeți că își reduce opacitatea spre 0 la final. Și putem să legăm acest efect cu, revenind pe tabul de principal, scene 0, putem să legăm de următorul video care este în timeline, cel cu monstrul, The Wither. Dăm click dreapta pe el, Video Effects, Transparency și alegem de data asta Fade In, care va începe în video, va fi la începutul videoului, From Start of the Scene. Și vedem că s-a adăugat aici la început. De data aceasta opacitatea va fi 0 de la început și va crește. Putem și să tragem de efect să se întâmple mai rapid sau mai lent. Și putem să-i dăm play să vedem cum apare. OK. Și dacă ne întoarcem pe scene, să vedem cum arată cele două efecte puse una lângă celălalt. OK, unul lângă celălalt. În felul acesta puteți să faceți o tranziție smooth între clipuri. Și acum vreau să vă arăt ce putem face cu un text. Prima oară, haideți să adăugăm un text static. Mergem aici în tool-urile din stânga și putem să dăm click pe text. Pe T-ul acesta și vedeți că ne întreabă de unde să-l poziționăm pe timeline. O să pun From Cursor Position. OK. Iar acum ni s-a schimbat cursorul mouse-ului pentru că așteaptă ca noi să desenăm textul și țin apăsat pe click stânga și trag chenarul ăsta astfel încât să mi încapă textul pe care o să-l scriu. Și eu o să scriu prima oară aici, dăm click înăuntru, o să scriu urmează bătălia secolului. OK. Și ca să edităm textul, mergem pe editor și vedem că ne-au apărut aici niște tool-uri prin care putem să schimbăm cum arată textul. Eu, în primul rând, o să-l fac mai mare de aici și o să selectez, să zicem, 48 de points, dar imediat nu s-a selectat pentru că trebuie să dăm click în exterior și să mai dăm o dată pe text. Mergem pe editor și o să pun 48, chiar mai mare, poate o să facem 72, să zicem, și putem oricând să tragem de fereastra aceasta dacă nu încape. Și o să mai merg o dată aici și o să pun și un background color, să zicem negrul acesta. Puteți să vă jucați cu orice altă culoare și cu celelalte opțiuni de pe text. Iar eu o să fac textul mai mic, puteți să trageți de obiect chiar aici din timeline. O să dau zoom un pic ca să văd mai bine și o să pun chiar puțin la început când apare Enderman și o să-l fac să se termine la sfârșitul primului clip. OK. Deci o să apară undeva pe aici. Vedem. Și aș vrea să-l poziționez aici mai jos. Și puteți să vă folosiți de tool-urile aici de sus din panelul acesta ca să-l facem aliniat, centrat și am selectat horizontally align center ca să mi-l centreze. O să-i dau play.
pentru a elimina green screen-ul de pe un video, trebuie mai întâi să ne asigurăm că avem un background în spatele videoului, ceea ce înseamnă că în layerul de dedesubt vom atașa un fișier video sau o imagine luându-le din resource window și punându-le pe layerul de dedesubt. Ne asigurăm că vom pune imaginea la aceeași durată cu clipul de pe care vom scoate green screen-ul prin a-l micșora folosind cursorul de la mouse. În momentul în care mișcăm cursorul de la mouse pe marginea unei surse video, acesta ne indică că îi putem manipula durata și îl tragem să fie la aceeași durată. După care selectăm cu click stânga videoul, dăm click dreapta și de la Video Effects, Transparency Background Remover, selectăm Hold Parent Duration pentru a aplica efectul pe întregul clip, dăm OK și background-ul este scos. Pentru a elimina cât mai mult din marginea verde, mergem la Properties Window și schimbăm valorile de la Minimum Brightness Threshold, Minimum Chromacity U și Minimum Chromacity V, astfel încât dâra verde rămasă să fie cât mai mică. După cum puteți vedea, am eliminat aproape toată dunga verde și clipul se poate vedea astfel. Continuăm aplicând toate background-urile și background remover-urile pe toate clipurile noastre. Dacă ne dispare un element în întregime, înseamnă că valorile de la Chromacity sunt prea mari și le vom micșora până subiectul nostru va apărea din nou. După care le vom manipula din nou pentru a obține cele mai bune rezultate.
pentru a scăpa de acest watermark pe care n-am reușit să-l scoatem cu background remover-ul, cu clipul selectat, vom lua crop tool-ul din tabul editor și pur și simplu îl vom trage astfel încât watermark-ul nu va mai fi în clip. După ce am făcut asta, repoziționăm clipul cum era inițial. După ce avem toate clipurile aranjate în ordine și cu background-urile scoase, mai putem aplica culori sau filtre folosind de la editor acest tab de filtre prin care putem manipula aspectul elementului video selectat. Desigur, acesta este un pas opțional și îl puteți folosi în funcție de preferințele voastre. Înainte de export, pentru a nu avea frame-uri negre la final, trebuie să ne asigurăm că toate fișierele au aceeași durată. Așa că vom trage fișierul audio până se va alinia cu ultimul frame din ultimul clip video pe care îl vom folosi. Următorul pas este să mergem la Export Project, după care vom merge de pe PC pe tabul de web, vom selecta For YouTube și de la Output Files vom da Change Name, vom selecta Proiect Simplon sau ce nume vreți să folosiți, vom da Save și vom apăsa pe Export Project, ceea ce va începe procesul de randare a videoului. Continue. Și în acest moment proiectul nostru este exportat. După ce primim notificarea, putem să-l uploadăm pe YouTube sau nu. Mergem în fișierul în care am selectat și dăm dublu click pe fișierul exportat și ne asigurăm că acesta a fost randat în întregime.